Oricât de bine te-ai planificat înainte de a veni în Austria, îți va fi foarte greu să înțelegi sistemul de parcări, să înțelegi cât timp poți merge pe bune cu mașina cu numere din România și ce anume ai de făcut dacă te hotărăști că vrei să o înmatriculezi. La asta se adaugă niște costuri pe care nu ți le-ai imaginat, legate de taxa TV și legate de cheltuielile pe care va trebui să le faci datorită obligațiilor pe care le ai ca și posesor de animal de companie, cățel sau pisică. Sunt Rareș din Viena, fac tutoriale despre viața românilor din Austria și astăzi vorbim despre taxa TV, cheltuielile cu mașina și obligații pe care le au cei care dețin animale de companie, animale de casă. Taxa TV. Pentru toți cei care sunt veniți din Europa de Est în Austria, la fel ca și pentru cei care sunt veniți din Turcia sau din țările arabe, e foarte greu de acceptat ideea că în fiecare lună plătești aproape 30 de euro lunar pentru taxa TV. Sunt și destui austrieci care au aceeași opinie despre această taxă. Prin urmare, am cules informații de pe mai multe website-uri care spun că te-ai putea dezabona. Dar când intri în detalii și vezi motivele pe care le spun ei, te poți dezabona pentru că o să constați că ele se contrazic cu ceea ce scrie pe site-ul oficial al GIS-ului, al celor cu taxa TV. Pe site oficial al GIS-ului spune felul următor: nu plătești în cazul în care nu deții niciun televizor și ai doar computer, tabletă fără stick TV. Și plătești în cazul în care ai televizor fără tuner și monitor. Prin urmare, dacă există doar laptop și tabletă fără televizor, te poți dezabona. Dacă ai măcar un monitor în casă, ești obligat să plătești. Dacă plătești sau nu plătești, decizia este a fiecăruia. Eu nu vă spun ce să faceți. Eu vă spun că eu plătesc, cu toate că în afară de Netflix și streaming nu folosesc nimic, dar le folosesc prin televizor, prin softul din televizor sau leg un laptop la televizor. Și conform legii eu consider că trebuie să plătesc. Nu vă spun ce să faceți, dar în schimb vă spun câteva din drepturile și obligațiile pe care le aveți ca rezidenți ai Austriei referitor la această taxă. Aveți dreptul să nu lăsați pe cel care vine în control în casă. Dar aveți obligația să-i răspundeți la toate întrebările cu răspunsul adevărat. În același timp aveți obligația să răspundeți la întrebările care vi se pun prin scrisoare. Atenție, dacă nu dați răspunsuri, dacă vine scrisoarea aceea și nu o trimiteți înapoi cu răspunsuri, amenda este 2180 de euro și vine, GIS-ul are o grămadă de baze de date, are acces în ele și vă va găsi. Nu vă jucați, este sfatul meu. Au dreptul să fie scutiți de această taxă șomerii, surzii, pensionarii, asistații sociali și unii studenți. Atenție, dacă unul e șomer și celălalt nu este șomer, nu mai aveți acest drept, dar dacă veniturile dumneavoastră sunt mai mici de 1700 de euro pentru două persoane, ești scutit. Trebuie să faci această cerere. Verificați toate aceste paliere, încă o dată, la nivel de Bundesland pot exista diferențe, apoi vine inflația, eu fac materialul ăsta în iulie 2022, în 2023 probabil că prețurile, palierele, salariile nu o să mai aibă nicio legătură cu ce este anul ăsta. Costuri legate de mașină. 1. Dacă mașina ta este înmatriculată în Austria, să zicem că ai o mașină de clasă medie, Skoda Octavia, Passat, voi știți ce mașină aveți sau vă doriți. Puteți estima pentru un an, uite, fac o comparație și cu o mașină electrică, costuri cu asigurare și impozit 960 de euro pe an și costurile cu întreținere 600 de euro pe an. Nu aduce anul, ce aduce clipa. Eu am plătit 260 de euro pentru un bec halogen. Nu primisem amendă sau altceva, dar m-am săturat de câte ori m-a oprit poliția, ori de câte ori mă vedeau, mă trăgeau pe dreapta. În plus, pe lângă aceste costuri, la fiecare 2 ani de zile se face inspecția tehnică periodică,
picker, cum se spune aici, foarte multe detalii referitor la aceasta sunt într-un interviu pe care l-am realizat cu domnul Ovidiu Cojan, un român care se află de 11 ani în Viena și care are, printre alte business-uri, și un service auto. Și a dat foarte multe exemple și detalii despre acest proces cu inspecția tehnică în Austria. Referitor la parcare, sistemul e așa de complicat încât nici austriecii nu știu întotdeauna sigur în orice loc al orașului dacă e voie sau nu e voie să parchezi. Ca să înțelegi cât de cât sistemul, trebuie să te gândești așa: anumite străzi sunt considerate zonă rezidențială, doar pentru locuit, iar alte străzi sau porțiuni din străzi sunt considerate zone comerciale. Vorbesc de parcarea pe stradă, nu vorbesc de parcarea în garaje în care trebuie să plătești. În zona comercială ai voie maxim 2 ore și doar în intervalul de la 9 dimineața până la ora 22. După ora 22, locul respectiv devine parcare rezidențială. Iar în zona rezidențială se poate parca doar cu un abonament pe care îl primești dacă ești rezident în cartierul respectiv. Dacă nu ești rezident în cartierul respectiv, ai voie să parchezi între ora 9 și ora 22, dar trebuie să pui niște etichete în geam care arată ora la care ai parcat și faptul că ai plătit, sau să plătești prin aplicația digitală de pe telefon. La 6 dimineața de regulă e primul control, sunt polițiști care merg pe stradă, au un scanner la fiecare mașină, verifică dacă sunt taxele plătite, dacă e abonat, așa mai departe. Astăzi, la ora 2 după amiaza, am văzut printre blocuri, deci nu pe o străduță principală, o mașină poloneză în fața căreia stătea șeriful de parcări și scria amenda. Eu cred că sunt 3, 4, poate și mai multe controle pe zi. Cred că, în special la mașinile care nu au număr austriac, sunt rezidenți localnici care sesizează poliția, se enervează, nu-și găsește locul de parcare preferat, e acolo o mașină cu număr de Polonia sau de România, imediat a sunat la poliție. Eu, dacă merg la cumpărături în cartierul meu unde am acel abonament, trebuie să pun doar așa un ceas în parbriz, pentru că, fiind rezident al cartierului, nu trebuie să plătesc pentru acel loc de parcare. Dacă merg în altă parte, trebuie să plătesc. Dacă ies în oraș cu mașina și știu că stau mai mult de ora 22, nu mai ies cu mașina. Iau un taxi sau mă duc cu mijloacele de transport în comun, care în Viena, by the way, circulă impecabil. Număr românesc în Viena, unde las mașina peste noapte. Cred că singura soluție este park and ride. În trecut erau câteva cartiere în care parcarea era fără abonament, dar nu mai este niciunul. Întreaga Vienă este foarte strictă din acest punct de vedere. Fiecare oraș are prețurile și regulile lui. În Viena, spre exemplu, costul abonamentului e de 10 euro pe lună. Poate fi luat pe minim 6 luni și maxim 2 ani. De fiecare dată când îl soliciți, vei plăti la ghișeu 50 de euro sau, dacă o faci online, doar 39 ca o taxă de eliberare a acestui abonament. Înmatricularea. Pe asta vă spun după aia cu animalele, nu de alta, dar o să închideți video și veți lua amendă pentru animalul de companie și o să spuneți că nu v-am spus. Cu animalele de companie este foarte simplu și va fi foarte scurt. Dacă ai venit în Austria din România și ai adus cu tine cățelușul sau pisicuța, în 14 zile du-te la veterinar. Trebuie să poarte un chip. Vei plăti pentru acest serviciu, în același timp trebuie să fie și înregistrată într-o bază națională de date despre animalele de companie. Este un link aici în descrierea videoului. Faceți click pe el, vă trimite și vă spune pas cu pas ce anume aveți de făcut. Dacă cumperi de aici un cățeluș sau o pisică, e bine să știți că cel care vinde este obligat la 3 săptămâni să îi pună acel chip. Și când îl cumpărați, trebuie să-l cumpărați cu acel chip. Sunt șanse mici cineva să-ți prindă pisica, dar am văzut cu ochii mei, în fața magazinului Bila era un cățel legat cu lesa și polițiștii aceiași care verifică taxele de parcare au cu același aparat l-au pus pe zgarda cățelușului. Unul dintre polițiști a rămas afară cu cățelul, celălalt a intrat în magazinul Bila. Cred că ceva nu era în regulă. Avea zgarda cu chip, dar nu era înregistrat în sistem.
poate că nu făcuse ultimul vaccin, nu știu înmatricularea, cum v-am promis. Înmatricularea, legea spune așa: dacă circul cu o mașină care nu are număr austriac, iar tu nu ai domiciliu în Austria, ai voie maxim un an. Dacă ți-ai făcut domiciliu în Austria, după o lună ar trebui să înmatriculezi mașina în localitatea din Austria în care locuiești. Sunt digitalizații. Dacă te-a oprit polițistul și caută, poate să vadă toate amenziile pe care le-ai luat, poate să vadă probabil și când ai intrat în Austria prima oară cu mașina. Nu știu ce sfat să vă dau. Eu am mers un pic peste luna aia, după care mi-am rezolvat problema. Pentru cei care merg aici și au o mașină înmatriculată pe altcineva din România, aveți grijă că în lege se vorbește și despre centrul vieții. Așa că degeaba mașina e înmatriculată pe mătușa din România, dacă vor să vă amendeze, o pot face. Înmatricularea are următorii pași. Începe de la reprezentanță. Deci dacă ai o Skoda, te duci la importatorul de Skoda, dacă ai un Ford, te duci la importatorul de Ford, iar acesta îți eliberează un tip and shine. Tu nu trebuie să renunți la numărul românesc, te duci cu ea așa cum este. Prima oară la reprezentanță îți dă o carte de identitate în limba germană, aceasta se cheamă tip and shine, apoi te duci la inspecția tehnică, unde dacă ceva nu e regulă, te roagă să repari și să revii. Într-un final primești pickerul, inspecția tehnică, cu care te vei duce la finanțe, unde vei plăti nova. E o taxă de înmatriculare, de mediu. După ce ai plătit nova, te duci la birou de înmatriculări, de unde am înțeles că pleci acasă cu numerele. Costuri. Este un link pus în descrierea acestui video. Atenție însă, pe linkul ăla nu vă grăbiți să intrați până nu aveți tip and shine, nu prea puteți completa câmpurile necesare ca să vă facă un calcul. Vă trimit încă o dată la interviul pe care l-am făcut cu domnul Ovidiu Cojan despre mașini și despre viața în Austria. A dat câteva exemple concrete cu bani pe anumite tipuri de mașini. Cam asta a fost. Sunt Rareș din Viena. Până data viitoare când ne vedem, vă salut și vă doresc toate cele bune. Acest proiect este realizat cu sprijinul Departamentului pentru Românii de Pretutindeni.